Uite ce frumos se pupă. Ei doi. Sunt parteneri de joacă. Uite ce frumos se joacă. Uite. Partenerii de joacă. Uite-i. L-am găsit și pe ăsta micuțul, undeva aici pe stradă. Mi-am dat o bucățică de salami să vină să se joace cu Heruța. Uite ce face Heruța, cum se joacă cu el. Dar și are grijă de el Heruța. Îl grijește, uite și el acum interacționează. Uite că se ling, se pupă, uite ce frumos se pupă. Uite cât îți descumplici amândoiți, uite, uite-i. Uite-i. Doi cățelași frumușei. Și Heruța așa îi place ei să se joace, Doamne, cât se joacă Heruța asta. Așa mult se joacă. Heruța a fost un cățelaș micuț pe care l-am găsit anul trecut în august pe stradă. L-am luat acasă și abia după aia am văzut că era plin de păduchi. Era fetiță, era o păduchioasă, foarte păducoasă, plină de păduchi. Am spălat-o, am curățat-o